Slăvit să fie Domnul! Mai mult ca mama cea mai dulce, mai mult ca tatăl cel mai bun, e Dumnezeu care iubește pe toți cei lui se supun. Părinții, te iubesc nu numai când ești smerit și ascultător, și te iubesc întotdeauna, fiindcă ești copilul lor. Iar Dumnezeu și arată mila spre noi, spre toți copiii săi, dar parcă și mai multă milă și arată El spre cei mai răi. Spre cei mai răi trimite Domnul mai multe binecuvântări, ca bunătatea Lui văzând-o să lase relele cărări, făcându-i voia Lui să vadă că ea e fericirea lor, că cel mai fericit pe lume e omul bun și ascultător. Tu, fica mea, ia seama bine la tot ce cere Dumnezeu. Frumoasă e numai ascultarea, doar ascultarea, fica mea. Cuvântul bun al mamei nu le păda copile, când va mai fi pe lume să ai urești zile. Ce înseamnă ți le bine să îi le asculți pe toate, că nu-i pe lume nimeni ca ea să ți le arate. Nici pilda bună tati nu le păda în viață, spre tot ce-i vrednicie s-o ai mereu în față, ci calea bună în care părinții te îndrumează, cu inima întreagă iubește și urmează, căci fericit e numai acel ce-și prețuiește părinții și credința prin care Domnul crește. Când uiți calea străbătută, de strămoși până la tine, mergi ca oaia cea pierdută și nu poți ajunge bine. Nu uita, nu uita pe cei dinaintea ta, care și-au sfârșit frumos viața slujba lui Hristos. Când te lepezi de părinții credincioși până la tine, mergi pe calea necredinței și nu poți să ajunge bine. Slăviți să fie Domnul! Nu se uita înaintea și să fii la pentru tine. Să te laudă mai și să poți ajunge bine. Domn, fetița mea cu minte, sub privirea Maicii Sfinte, ocrotită și apărată de lumina prea curată, ca o floare minunată și ca zori când se arată peste țara înmiresmată. Dor, fetița mea cu minte, te veghezi al tău părinte. Fie-ți pază pânăzori, îngerași iubitori, îngerași iubitori. Dorme-o, dorul meu frumos, dorm sub paza lui Hristos, crește-o, dorul meu curat, ocrotit și apărat de cel sfânt și adevărat, ca un crin frumos din strat pentru dulcele împărat. Dorme dorul meu frumos sub lumina lui Hristos și sub umbra lui Hristos, fie-ți pază până în zori, îngerași iubitori, îngerași iubitori. Ferice-mi vezi de toți cei care au suflet de copil curat, căci numai ei vor fi în împărăția lui Dumnezeu cu adevărat. Fiți și voi, ca și noi, sinceri și smeriți. Fiți născuți de sus, cum a zis Iisus, ca să fiți fericiți, fericiți și veți fi fericiți. Că numai cei ce se vor naște în Duhul și Cuvântul Sfânt vor fi moștenitori în ceruri al veșnicului legământ. Vreți să fiți fericiți cu cei mântuiți? Fiți născuți de sus, cum a spus Iisus. Și o să fiți fericiți, fericiți, o să fiți fericiți. Bună, tata, bun, că nu pot să spun. Suflet ca al lui, nu-i al nimănui. Dar mai bun ca tatăl meu este tatăl Dumnezeu. Bunul orice fel este numai el. Bun spus de bun este numai... Este numai Dumnezeu, slavă Lui mereu. Bună-i mama mea, nimeni nu-i ca ea. Glasul e duios, Duhul e credincios. Dar mai bun ca ea, știu eu, este Tatăl Dumnezeu. Unul sunt toți ei mei, mulți-n eu la ei. Mult vreau să iubesc
mult le mulțumesc. Dar mai mult și mult mereu țin la Tatăl Dumnezeu. Azi ne rugăm ca Domnul Sfânt să-ți fie prieten bun spre zările albastre, să te conducă înspre veșnicie, spre locul sfânt de dincolo de astre. Să rămâi pe cale, statornică trăind în curăție, să fii un crin la umbra crucii sale și să... Și să înflorești frumos pe veșnicie. Iar la sfârșit, în slava minunată, să-ți pui parfumul în mâna celui care ți-a fost mereu prieten bun și tată și ți-a făcut viața sărbătoare. Mergi, fiica mea, în pace, dar pe cale, dreptar, să-ți iei cuvântul ce ți-l spun, să-ți faci din el merindea vieții tale și prietenul tău bun. Nu-i rai atunci când ai noroc în viață, nu-i iad atunci când ești nenorocit, nu totdeauna lacrimi să ai pe față, nici totdeauna zâmbet fericit. Adeseori e rău că-ți merge bine și rare ori nu-i bine că-ți e rău, dar nu cârti, sunt mult mai triști ca tine și mai voioși puțin în jurul tău. Fii prieten bun la cât mai mult se poate, dar prieten bun cât mai puțin să-ți faci. Lui Dumnezeu tu spune-i letate, dar oamenilor toate să le taci. Dator să-i faci pe toți față de tine, dar tu dator să nu fii nimănui. De taina lui ascultă-l pe oricine, dar taina ta să nu-ți spui nimănui. Nu-ți dezlega viața de iubire, dar inima să nu-ți alegi un loc. Norocul lumei. Norocul lumei fără fericire, fericirea-i fără de noroc. Mergi, fiica mea, în pace, te-ai pe cale, te vei păzi cu ochii și sfatul meu, ai câte ai fi primejdiile tale, te va scăpa din toate Dumnezeu. Amin.